Bună dimineața, dragi prieteni! Astăzi este 24 august. Vă salut de la Oradea din România, unde un soare puternic de dimineață promite o zi foarte călduroasă și mă face să mă uit destul de greu la cameră. Fac astăzi un video despre situația din crescătoria noastră la finalul sezonului și foarte puțin despre rezultatele pe care le-am avut. Le găsiți foarte simplu pe columba.ro la secțiunea Bihor. Ele sunt, dacă pot să spun așa, destul de mulțumitoare. Normal că puteau fi mai bune, în schimb am să vă punctez câteva plusuri pe care le-am descoperit în acest sezon. Haideți să intrăm la porumbei. Sezonul s-a încheiat cu concursul de Berlin, unde am angajat 16 porumbei și am clasat 8 și cred că la momentul ăsta sunt vreo 13 porumbei sosiți, pentru că chiar în urmă cu 3 zile am mai ajuns un porumbel acasă și au mai fost vreo 2 dintre ei care au venit în intervalul ăsta de la lansare până acum. Este pentru prima dată, în schimb, când am avut un relativ succes, dacă pot să spun așa, jucând porumbei la natural. Experiența mea cu naturalul se încheie în 2004, când am început să joc văduvie. Am mai încercat în 2019 să joc niște femei la natural și nu mi-a ieșit absolut deloc. Dar anul acesta, datorită felului în care a decurs sezonul, felul în care s-a comportat porumbei, am lăsat porumbei și am pregătit special pentru Berlin la natural. Am avut 2 femele pe puișori, de fapt pe ouă mai mature, de 10-12 zile și le-am pus puișori mici, iar restul au fost pe ouă de 5, 6, 7 zile și au venit, ca să zic așa, mulțumitor porumbei. Cu etapa de Berlin am reușit să ocupăm și locul 5 la nivelul județului Bihor cu femela 031, care este o fică din deja arhicunoscuta femela noastră la Gherta. Ce am făcut imediat după ce porumbei s-au întors acasă, imediat, la câteva zile, bineînțeles, am pus împreună porumbei pentru o serie de pui și am încercat și să concepem câteva cupluri speciale. 2 dintre ele sunt în cușca mică a lui Edi, iar aici îl puteți vedea pe 0,15. El și sora lui au zburat 3 extreme și au clasat 3 extreme. Este din linia porumbeilor Chip, combinați cu porumbei Stichelbaut, o combinație care ne-a dat, cel puțin anul acesta și anul trecut, niște motive mari de bucurie. Și în 2001, femela unica cu 2 locuri, unul la fel. Era o combinație din zona asta. Ei bine, și ce am făcut cu masculul? El este un nepot din cuplul Fiu Golden Glory cu la Gherta. Dacă vă uitați pe rețelele noastre, când postăm pe digree, veți vedea mulți porumbei din această combinație. Ce am făcut cu el? L-am pus cu mama lui și au deja primul ou. Ea este femela 4900, 188. O femelă pe care am primit-o direct de la prietenii noștri, familia Chip din Germania. Un porumbel foarte frumos și un porumbel din care, atenție, avem 3 porumbei sosiți de la Berlin din această femelă. Femela 188 este scoasă din masculul care a reprezentat Germania la Olimpiada de la Bruxelles în 2017, din partea familiei Kip, iar mama ei este Pride of Saint Vincent, unul internațional Saint Vincent 2016. Acum, cunoscând etapele de acolo, duritatea și greutatea lor, pot aprecia mult mai mult acești porumbei și mă bucură foarte mult faptul că, așa cum v-am spus, am 3 porumbei, el și cu sora lui, plus încă o femelă, care sunt din această femelă 188 și accentul la modul deosebit va cădea începând de acum pe produsul acestei femele și pe felul în care o lucrăm. Așadar, aici un singur compartiment pentru acest cuplu. De ce am făcut treaba asta? Pentru că masculul era împerecheat tocmai cu sora lui și trebuia să-i separ cumva. Hai mă, lasă-ne în pace. Trebuia să-i separ cumva de ceilalți porumbei ca să poată să facă acest cuplu cu mama lui. Puiilor, bineînțeles, vor merge direct în compartimentul de reproducție și veți vedea în filmele din această toamnă
și în acest sens vă invit să stați aproape cum începem ușor să strângem porumbei pe familiile care merg și care dau rezultate și să eliminăm încet toți cei pe care îi ținem degeaba și vă recomand să faceți la fel. Acum vom trece în compartimentul următor, unde avem pe ceilalți care au încheiat sezonul 2026. Sunt mai multe femele care au zburat decât masculi, dar ei sunt cei care în 2026 au dus greu și au făcut rezultatele pe care le-au făcut. Și ce mă bucură în schimb foarte mult, mă bucură faptul că am rămas cu 22 de porumbei din cei 58 care au început. Cred că este prima dată cel puțin după ce am construit crescătoria asta, când rămân atât de mulți porumbei peste iarnă din porumbei zburați. Așa cum v-am spus, aproximativ 12-13 dintre ei au zburat Berlinul, 8 au și clasat și unii dintre cei care sunt prezenți aici mie îmi dau speranțe destul de bune pentru 2027. Ea este femeluța care a sosit prima de la Berlin național și care a mai zburat 2 etape de maraton. La fel este lăsată la împerechere. Are acolo primul ou. Și vă povesteam mai înainte de ce-i mă? 367 este sora masculului filmat mai înainte. Uitați la ei ce bine seamănă. Și ea cu 3 extreme zburate, 3 extreme clasate. Iar acolo jos puteți vedea celebra antenă, care m-a făcut deja celebru după ce am avut curajul să o promovez. Nu pot să spun că numărul de porumbei rămași are vreo legătură cu antena, dar să știți că noi în vest concursurile sunt dificile, extrem de dificile și se pierd foarte mulți porumbei. Faptul că încă mai avem în crescătorie 22 de porumbei pentru anumite zone ale țării ar putea să pară puțin, dar credeți-mă că nu e atât de simplu. Un alt lucru care cred eu că a influențat benefic este felul în care am lucrat la crescătorie și la erisire într-un filmuleț anterior pe care vi-l recomand. Ați putut vedea că am desfăcut în partea din spate a crescătoriei, formând un curent de aer de aici, care urcă și coboară în partea cealaltă. Și cred că este un alt punct forte al crescătoriei și al felului în care s-au comportat porumbei. Lipsa de oxigen și aerisirea proastă fac ca porumbeii să nu poată să intre în condiția cea mai bună și automat să nu performeze la nivelul la care ar putea performa. Dar despre asta am mai vorbit. Cam așa arată astăzi, 24 august, crescătoria cu lotul nostru de concurs. Aștept opinia voastră în comentarii și în final aș vrea să vă mai rog ceva. Dacă încă nu v-ați abonat, vă invit să o faceți. Ținta noastră este să formăm cea mai frumoasă comunitate globală online pe acest canal, în care să învățăm unii de la alții și nu te sfii, lasă-mi un comentariu cu părerea ta. Mulțumesc mult!